Dumnezeu, când vede la o femeie orgoliu, îndreaptă toate armele spre ea. Și armă nu înseamnă numai bărbatul, înseamnă situații de viață diferite, colegi de serviciu, părinți. Deci toată lumea se îndreaptă spre corectarea orgoliului feminin. Deci va fi continuă corecția asta până când înțelege să se supună. Pentru că supunere înseamnă pentru femeie iubire. Pot să explic de ce? Aici revenim la toate discuțiile care au fost până acum cu femeia nu poate fi acuzată direct. În spatele ei este natura, viața, care are legile proprii și o influențează în gândire, în atitudine, în comportament. Ea reprezentând viața vrea să-și maximizeze șansele de supraviețuire și nu este interesată de reguli sociale, de morală, de cultură, de absolut nimic nu e interesată. Nu e interesată decât să procreeze. Și femeia va fi întotdeauna înclinată sau deschisă spre tot felul de situații de viață, este deschisă la cei care o curtează o viață întreagă, până la cele mai adânci bătrâneți, pentru că așa este, în spate este natura care îi dictează să fie în modul acesta. Bărbatul ar trebui să înțeleagă și să nu acuze femeia direct, că ea este așa și așa. Nu este femeia așa, este natura din spatele femeii care îi dictează să se comporte așa, cu o variabilitate așa de mare. Într-adevăr, bărbatul nu se poate în viața lui, cum să zic eu, încrede în femeie, deci nu poate să stea liniștit niciodată. Pe de altă parte, am fost întrebat aici, dar ei când se iubesc? Se iubesc la început, după aceea sunt alte tipuri de relații în care intră în familie sau relațiile de alt tip. Bărbatul are în spatele lui tot așa ceva care nu poate fi controlat, are pe Dumnezeu și de multe ori îi ia mintea și îl pune să corecteze femeia. Deci ambii au două forțe. Deci natura, că femeia este regina pământului și bărbatul are pe Dumnezeu care îl corectează femeia prin el. Și în același timp Dumnezeu, în funcție de orgoliu femeii, dacă ea scade orgoliu, el reușește în viață și el își amplifică forța de împlinire în viață și măreția și devine creativ. Deci în măsura în care femeia reduce orgoliu, el va reuși în viață și este interesată să fie așa. Deci nici femeia, nici bărbatul nu pot fi acuzați direct de nimic. Pentru că discuțiile care au fost în ultimul timp sunau cam așa. Dar nu este așa. Le-am lăsat pentru ca să conștientizeze fiecare cum este și să înțelegem cum sunt sau cum ne vede partea cealaltă, cum văd femeile bărbații și bărbații femeile, dar în sine ei nu pot fi acuzați direct, sunt alte forțe în spatele lor. Dacă întotdeauna orice explicație care blochează judecata este adevărul, atâta timp încât când în explicațiile noastre sunt acuzații punctuale, femeia face așa, nu este adevărat. Putem doar să descriem atitudinea ale femeilor, dar să înțelegem că în spate sunt puteri mult mai mari pe care noi nu le putem controla în niciun mod. Și un singur lucru se poate face. Bărbatul să înțeleagă că așa este femeia și să o lase așa cum este, exact cum cerea și Ada, nu? Să mă lase să fiu, femeia dorește libertate, în măsura în care dă libertate totală, ea s-ar putea să fie cum să zic eu, serioasă și cu minte, așa cum bărbatul își dorește, iar în același timp și bărbatul dorește o libertate, în măsura în care el este însă iubit, susținut, încurajat, pentru că el este ca un copil, în măsura aceea îi crește puterea, el are nevoie de putere, dar puterea o derivă din iubirea femeii. Întotdeauna în spatele unui bărbat puternic este o femeie și mai puternică, dar puternică în sensul cu iubire mare. Mi-a plăcut astăzi, am văzut un film despre Beatles și despre situația în care John Lennon a fost împușcat. Și Yoko, soția lui, i-a zis așa la începutul căsătoriei: du-te, ești liber să faci ceea ce vrei și cucerește lumea. Deci i-a dat libertate totală. În măsura în care faci lucrul acesta, el într-adevăr va fi
măreț și vei fi mulțumit de tot ceea ce face. Deci femeia trebuie să dea libertate totală, dar și el trebuie să dea libertate totală în sensul să înțeleagă care este natura femeii și că nu o poate să o constrângă în niciun mod, pentru că sunt forțe în spatele ei care au alte principii. Bărbatul în sine este mai conservator, mai static, mai familist și principial, are principii, mai moral. Femeia răspunde însă la alte forțe care sunt ale naturii, care alte scopuri cu viața, pentru că viața trebuie să se perpetueze și nu o interesează de principii morale și de reguli umane. Deci fiecare trebuie să-și recunoască natura și fiecare să rămână în natura lui și nimic mai mult. Să nu depășească natura și să îl întrebe pe celălalt de ce nu ești așa, să vrea să-l schimbe. Nu ai ce să schimbi la celălalt deloc.